Salutare din nou și vă mulțumesc foarte mult pentru că ați accesat acest canal care are ca scop demistificarea totală a vechilor mari religii și ajungerea la o finalitate practică în ceea ce le privește. Și asta deoarece noi trăim acum în era științifică, era în care putem în sfârșit să înțelegem totul. Biblia este un exemplu foarte bun în acest sens. Ea descriind, după cum veți vedea de fapt și în mod destul de clar, dar într-un limbaj primitiv, niște aparate de zbor pe care noi acum le numim foarte simplu OZN-uri sau farfurii zburătoare. Această revelație, șocantă pentru mulți, a venit de mai bine de 45 de ani, din momentul în care Elohim, adevărații noștri creatori umani din Biblie, au decis să își trimită ultimul lor profet sau Mesia, acesta fiind Rael, fondatorul mișcării raeliene internaționale, încredințându-i un mesaj foarte complex și care explică foarte rațional multe lucruri, mesaj pe care îl puteți descărca gratuit din linkul oferit în descriere. Și acum, iată ce i-a spus lui Rael, liderul Elohimilor, legat de farfuriile zburătoare descrise în Biblie. Este în cartea lui Ezechiel, capitolul 1, începutul versetului 4, cea mai interesantă descriere a uneia dintre mașinile noastre pe care o găsim aici. Eu priveam și iată venea dinspre miază noapte un vânt vigelios, un nor mare și un val de foc, care răspândea în toate părțile raze strălucitoare, iar în mijlocul focului strălucea ca un metal în văpaie. Și în mijloc am văzut ceva ca 4 fiare, a căror înfățișare semăna cu chipul omenesc. Fiecare dintre ele avea 4 fețe și fiecare dintre ele avea 4 aripi. Picioarele lor erau drepte, iar copitele picioarelor erau cum sunt copitele picioarelor de vițel și scânteiau ca rama strălucitoare, iar aripile lor erau sprintene. Din cele 4 părți, ele aveau sub aripi mâini de om și toate 4 își aveau fețele lor și aripile lor. Aripile lor se atingeau una pe alta și când mergeau, fiarele nu se întorceau, ci fiecare mergea drept înainte. Fețele lor, toate 4 aveau câte o față de om înainte, toate 4 aveau o față de leu la dreapta, toate 4 aveau câte o față de bou la stânga și toate 4 mai aveau și câte o față de vultur în spate. Fețele lor și aripile lor erau despărțite în partea de sus și la fiecare 2 din aripi erau întinse, iar 2 le acopereau trupul. Fiecare fiară mergea drept înainte și mergea încotro îi dădea Duhul să meargă și din mersul său nu se întorcea. Înfățișarea acestor animale se asemăna cu înfățișarea cărbunilor aprinși, cu înfățișarea unor făclii aprinse. Printre fiare curgea foc, iar din foc trăzneau raze și fulgere. Fiarele alergau înainte și înapoi, iute ca fulgerul. Când mă uitam eu la fiare, iată am văzut jos, lângă aceste fiare, câte o roată la fiecare din cele 4 fețe ale lor. Aceste roți, după înfățișarea lor, parcă erau de crisolit, iar după făptură toate aveau aceeași înfățișare, și după alcătuirea și după făptura lor, ele parcă erau vârâte una în alta. Ele înaintau în toate cele 4 părți și în timpul mersului nu se întorceau. Obezile lor formau un cerc larg și de o înălțime înfricoșătoare și aceste obezi la toate 4 erau pline de ochi de jur împrejur.
Când mergeau fiarele, mergeau și roțile de lângă ele, și când se ridicau fiarele de la pământ, se ridicau și roțile. Ele mergeau încotro, le dă Duhul să meargă, și roțile se ridicau împreună, căci Duh de viață era și în roți. Când mergeau acelea, mergeau și acestea, și când acelea se opreau și acestea. Iar când acelea se ridicau de la pământ, atunci împreună cu ele se ridicau și roțile, pentru că Duh de viață era și în roți. Deasupra capetelor fiarelor se vedea un fel de boltă, întinsă sus, deasupra capetelor lor, care semăna cu cristalul cel curat, iar sub bolta aceasta erau întinse aripile fiarelor una spre alta și fiecare fiară mai avea câte 2 aripi care le acopereau trupurile. Când mergeau fiarele, auzeam fâlfâitul aripilor lor ca un vuiet de ape mari, ca glasul celui atotputernic, zgomot strașnic ca zgomotul dintr-un lagăr obștășesc, iar când ele se opreau, își lăsau aripile în jos. După ce fiarele se opreau și își lăsau aripile în jos, zgomotul se auzea încă sub bolta ce se întindea deasupra capetelor lor. Pe bolta de deasupra capetelor fiarelor era ceva care semăna cu un tron și la înfățișare era ca piatra de safir, iar sus pe această piatră de tron era ca un chip de om. Ezechiel 1:1-26. Aici ai o descriere care nu putea fi mai precisă a aterizării creatorilor în mașinile lor zburătoare. Vântul vigelios este urma de fum sau urma de vapori pe care avioanele din prezent o lasă în spatele lor la altitudini mari. Apoi, mașina a apărut cu lumina ei orbitoare, metalul în văpaie și razele strălucitoare. Mai târziu, 4 creatori au apărut purtând costume antigravitaționale, echipate cu mici motoare pe injecție direcționale. Acestea sunt descrise ca aripile pe costumele lor de metal și picioarele lor scânteiau ca rama strălucitoare. Dumneavoastră ați observat cu siguranță cât de strălucitoare sunt costumele astronauților voștri? Cât despre farfuriile zburătoare sau roțile, înfățișarea lor și operarea lor nu au fost așa de rău descrise, luând în considerare faptul că este o persoană primitivă cea care vorbește. Ca și cum era o roată în mijlocul unei roți și în timpul mersului nu se întorceau. În centrul farfuriei zburătoare, foarte asemănătoare celei în care stăm acum, era secțiunea habitată, bolta. Toate cele 4 bolte erau pline de ochi de jur împrejur. În același fel în care hainele noastre au evoluat și nu mai purtam acele costume spațiale greoaie, navele noastre aveau atunci hublouri, ochii din jurul boltelor, pentru că nu descoperiserăm încă atunci cum să vedem prin pereții metalici, prin modificarea structurilor lor atomice după preferință. Farfuriile zburătoare stăteau aproape de creatori, gata să-i ajute dacă răsărea nevoia, din moment ce încărcau provizii și susțineau întreținerea de rutină pe marea navetă intergalactică de deasupra lor. Alți creatori dinăuntrul navelor le direcționau. Duh de viață era în roți. Asta este destul de clar. Costumul descris cu cele 4 hublouri era similar cu primele voastre costume de scafandri. Fiecare dintre ele aveau 4 fețe și nu se mișcau în timp ce se mișcau. Farfurile zburătoare cele mici erau ceva ca lemurile voastre, module pentru excursii lunare, vehicule mici de distanță scurtă folosite pentru misiuni de explorare.
Deasupra lor aștepta naveta intergalactică cea mare. Pe bolta de deasupra capetelor fiarelor era ceva care semăna cu un tron și la înfățișare era ca piatra de safir, iar sus pe acest tron era ca un chip de om. Ezechiel 1:26. Ultimul individ de pe naveta cea mare superviza și coordona mișcările creatorilor. Înfricoșat de toate acestea, Ezechiel a căzut cu fața la pământ, pentru că aceste evenimente misterioase nu puteau să vină de la nimeni altcineva decât de la Dumnezeu. Dar unul dintre creatori i-a spus: Fiul omului, scoală-te în picioare că am să-ți vorbesc, ascultă ce voiesc să-ți spun, mănâncă ce am să-ți dau. Ezechiel 2:1-8. Aceasta este o imagine la fel ca și gustarea din mărul științei binelui și răului. Era mâncare intelectuală cea care îi era dată. În acest caz era o carte. Și am văzut o mână întinsă spre mine și în ea o hârtie strânsă sul. Era scrisă și pe o parte și pe alta. Ezechiel 2:9-10. Era scrisă pe ambele părți, un lucru foarte surprinzător în acele timpuri, atunci când, de obicei, se scria doar pe o singură parte a foii. Apoi sulul este mâncat. Asta înseamnă că Ezechiel i-a absorbit conținutul. Ceea ce a învățat este ceea ce și tu înveți acum despre originile umanității. A fost atât de excitat și de alinat încât a spus: și a mâncat-o și era dulce ca mierea. Ezechiel 3:3. Apoi Ezechiel este transportat în naveta creatorilor către locul în care urma să răspândească veștile bune. Atunci m-a ridicat Duhul și am auzit la spatele meu un glas mare ca de tunet. Ezechiel 3:12. Mai departe, profetul este transportat încă o dată de mașina zburătoare a creatorilor. M-a ridicat Duhul între pământ și cer și m-a dus în vedenii dumnezeiești la Ierusalim. Ezechiel 8:3. Ezechiel a notat după asta că pe sub aripile lor heruvimii aveau mâini ca și oamenii. Și la heruvim se vedeau sub aripi un fel de mâini omenești. Ezechiel 10:8. Iar heruvimii, întinzând aripile, s-au ridicat de la pământ înaintea ochilor mei și s-au dus însoțiți de roți. Ezechiel 11:19. Atunci m-a ridicat Duhul și m-a dus. Ezechiel 11:1. Slava lui Jehova s-a ridicat din mijlocul cetății și a stat deasupra muntelui care se afla la est de cetate. După asta, Duhul m-a luat și m-a dus în Caldeia la cei robiți. Ezechiel 11:23 și 24. Aici ai unele din multele călătorii ale lui Ezechiel în mașinile zburătoare ale creatorilor. Mai târziu, o altă experiență este descrisă. M-a așezat Jehova în mijlocul unui câmp plin de oase. Ezechiel 37:1. Și aici s-a întâmplat un miracol. Creatorii au început să învieze ființele umane, ale căror rămășițe erau doar oasele. Așa cum am menționat mai înainte, fiecare celulă a unei ființe umane conține toate informațiile pentru a învia. Tot ce trebuie făcut este să plasezi o singură celulă, de exemplu din rămășițele osoase, într-o mașină care furnizează toată materia vie care este necesară pentru reconstrucția acelei ființe originale.
Mașina furnizează materialul și celulele furnizează toate informațiile necesare pentru a crea o ființă la fel ca cea dinainte, de la culoarea părului și până la cea a ochilor. Fiul omului, vor învia oasele acestea? S-a făcut un vuiet și o mișcare de oase, erau pe ele vine și crescuse carne și pielea le acoperea pe deasupra. Au înviat și mulțime foarte multă de oameni s-au ridicat pe picioarele lor. Ezechiel 37:3-10. Toate acestea sunt foarte ușor de făcut și o să le faceți și voi într-o bună zi. Aceasta este originea vechilor ritualuri în care cavouri complicate de protecție erau construite pentru a îngropa mari oameni, așa încât să poată fi readuși la viață într-o bună zi, pentru a trăi pentru totdeauna. Aceasta este o parte din secretul pomului vieții, secretul eternității. M-a dus acolo și am fost așezat pe un munte foarte înalt, pe care era un fel de ziduri de cetate pe partea de miază zi. Și iată, era un om a cărui înfățișare era ca înfățișarea Aramei strălucitoare. Ezechiel 40:2-3. Cetatea era una dintre bazele pământene pe care creatorii le foloseau în acele vremuri. Erau întotdeauna localizate pe munți foarte înalți, cu scopul de a nu fi deranjați de oameni. Omul a cărui înfățișare era ca Aramei purta desigur un costum metalic. De asemenea, datorită staturii noastre mici, eram adesea confundați cu copiii sau cu heruvimii. Preoții care îi serveau pe creatori în zonele lor terestre, templul vizitat de Ezechiel, purtau îmbrăcăminte sterilizată atunci când își prestau îndatoririle și hainele acelea trebuiau să rămână întotdeauna în templu pentru a nu fi contaminate cu germeni periculoși pentru creatori. Când preoții intră acolo, nu se cuvine să iasă din acest loc sfânt în curtea cea din afară, până nu lasă acolo hainele lor cu care au fost îmbrăcați la slujbă, că acestea sunt sfințite. Ezechiel 42:14. Ei trebuiau să scrie pentru că hainele sunt pure și sterile, dar asta era de neimaginat pentru oamenii primitivi, care divinizau tot ceea ce le era arătat sau spus în acea perioadă. În Ezechiel, capitolul 43, nava cea mare, numită cu respect slava lui Dumnezeu, s-a apropiat. Iată slava Dumnezeului lui Israel, venea dinspre răsărit. Glasul lui era ca glasul de ape multe și pământul strălucea de slava lui. Ezechiel 43:2. Creatorii nu vroiau să fie deranjați, așa că au impus o directivă. Poarta aceasta va fi închisă, nu se va deschide și niciun om nu va intra pe ea, pentru că Domnul Dumnezeul lui Israel a intrat pe ea. De aceea va fi închisă. Ezechiel 44:2. Doar unui prinț era permis să vină și să vorbească cu creatorii. Doar prințul este singurul care poate sta înăuntru porții să mănânce în prezența lui Jehova. Ezechiel 44:3. Dar prințul trebuia să treacă printr-o cameră unde era dezinfectat cu raze speciale. Pe calea porții va intra și pe aceeași cale va ieși. Ezechiel 44:3. Preoții leviți erau aici pentru a-i sluji pe creatori.
se vor apropia de mine ca să-mi slujească și vor sta înaintea feței mele ca să-mi aducă grăsime și sânge. Ei vor sta în lăcașul meu cel sfânt și se vor apropia de masa mea ca să-mi slujească. Ezechiel 44 cu 17-18. Este o descriere care arată și felul în care continua aprovizionarea Elohimilor cu produse proaspete. Pârgă din toate roadele voastre și din tot felul de prinoase, pârgă din cele 3 rate ale voastre, să o dați preotului, ca să odihnească binecuvântarea asupra casei voastre. Ezechiel 44 cu 30. Fraților, sper că aceste revelații v-au părut de bun simț și destul de relevante erei în care trăim. Eu mai am multe videouri de postat în viitor, așa că vă invit să vă abonați la canal pe cei care nu ați făcut-o încă, deoarece postez în fiecare săptămână mai tot timpul legat de Elohim. Vă aștept și cu un like, un share și un comment, iar la final ar trebui să vă apară un playlist foarte interesant în partea stângă sus, pe care vă invit să-l parcurgeți când aveți timp, precum și un video invitațional în partea dreaptă legat de următoarea întâlnire publică, la care voi participa și eu, întâlnire la care sper să vă văd și pe voi, de ce nu? Alternativ, mă puteți contacta și pe Facebook sau WhatsApp, datele mele de contact fiind în descrierea acestui video. Vă pup și ne vedem în videoul următor.